afară te ascunzi. E dubul ăsta. Raul, știi ce e astăzi? Ce? Este astăzi aici. Ce spui? Este astăzi aici. Ce e astăzi? E ziua? A cui zi-i? Raul. E ziua? Copii? E ziua copiilor. Și vină copii să-și aducă un dudu mai Marcur. Să-și aducă un... să-și aducă copii. Ce să aducă copii? Ce să aducă? Ce să aducă copiii? Și-o scoate Iota. Ce scoate Iota? Opa! Vreau. Ca telefonul mare. E ca telefonul mare. Să vezi oglinda. Hai că ți-o întorc. Du-te în partea aia să te vezi. Stai, uite așa întorce mama. Uite. Te vezi acolo? Unde-i țipa? Unde-i țipa? Nu este țipa. Uite și pe mami. Vezi acolo? Unde-i? Dacă te mă simtă. Hă? Ei, acolo. Ce e acolo? Unde-i țipa? Nu este țipa. Vrei țipa? Bine. Hinta. Să dai hinta Nu, la... că pici. Pici. Stai un pic să Pici. facă mami mai Pici. așa. Pici. Să încăpem amândoi. Uite. Ține acolo. Mama. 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 Îmi dai un pusi? Nu. Nu-mi dai pusi. Hai, dă-mi pusi. Să dai pupă la aia, mama. La mama aia de acolo să-i dai pupa. Să dai pupă. Eu. E tu cu mami. Să dăm. Nu-i voie să umbli acolo, nu? Acum ne-am întors cu capul în jos. Cucu. Cucu. Nu-i voie să umbli pe ăla că se strică. Stai să nu stricăm. Stai să nu stricăm. Stai frumos. Stai frumos. Mă, păpăditule. Nu mai întoarce, că se strică. Acum Nu mai pune. încă un cap pe jos. Da, stai cu capul în jos. O vrei? Ce vrei? He? Ce vrei? Afară unde? Pe la apare. Să-l întorci cu capul în jos. Nu să fim cu capul în jos. Nu. Nu-i frumos așa cu capul în jos. Mama. Unde mingea? Care minge? Aia din poză.